Prima zi nu a fost prezentarea satelor, am făcut cunoștință, a doua zi mai mult am făcut seminarul ce s-a făcut la noi, necesitățile fiecare localități, care sunt tot așa, care e mai mare și apoi tot așa am făcut, am ajuns la care sunt mai puțin bani. Românii o predat foarte monoton, dar formatorii ăștia și de era mecanică acum. Ei mai mult era bazați pe dânși. La noi în România, Și transparență, sunt discutat bine. Sâmbătă eu merg în voi la domnul Trebeanu și el tot s-a dus. Și efectele s-a duc azi la dumneavoastră, ce care odată au făcut ele, mă sunau și mă întrebau cu grădinițele. Și apoi era avantajele, dezavantajele, dacă o să fie calculatoare, în grădiniți, cum o să... Și ele, unul o dat acolo și unul s-a duc la dumneavoastră și trebuie mai cât în consiliu să facă asta. Ele au făcut fotografii, sâmbătă seara să terminat. Ele au venit duminică, deoarece sâmbătă seara la orele 8 au terminat. Da, transportul și Și deodată se doarmă până, dar când știu formatori. Domnul care prezenta era, doamna era nu știu cum mai ageră, dar domnul greu. Și mai mult să vorbim despre transparența. Transparența, dar la noi transparența destul de bună. Era un calva, un primăriț care nu mai vorbea nimeni să spune necesitățile satului lor că iese în sus. Așa. Nu vorbește cu nimeni, da? La ora 3, cum știu să se vrem să schimbat Consiliul de joi pe azi. Privind la examinații sistemului financiare de stat din anterior, trebuie întrebat. Trebuie proiectul de ce se dă cumpărată. Dar înseamnă ce comunitate, să nu sunt zile de grabă. Nu știu. Și întreb eu și mă întrebări pe baza bugetului, unde o să reține bani și cum bani. La formare centru comunitate, cum stau, primăria s-a asumat responsabilitatea care are extant integral activitate. Dar nu vrem cineva să spune cu transferul. Transferul nu a venit nimeni. Sunt argumente, sunt materiale. Bugetul primăriei și prin transferul nu destinat special e una, dar diferența de aici ne-a dat nouă, ne-a dat este o dăștie din ea, dar nu pe ce dar sunt alte care nu e venit. Și vreau tratează informații recunoaște. Trebuie că știu din consilier cineva să știi ce înseamnă buget și cum se formează câte și discuții, să zicem. Da, că trebuie informat cu privire la activitatea spitalului și altă. Consiliul Vancile de Sumă, cu dată pe izolare, înseamnă să fie de scălă. El postează asta. Privind la examinarea cerilor de la părinți copiii gimnaziului. Deci, Sfântana pregătit informații. Colaborator Angela Lanz, care ce cu bani. Dacă cinci privire la examinarea informației ce depinde de proprietatea administrației publice și locale în sectorul public. Informațiilor.
nu e procesul proiect de decizie presupune fie act, dar nu ceva să ne reprindem documentele cele obligatorii pentru cadastru să le lăsăm, nu le informații. Oricum, la fiecare întrebare, întrebăm pregătire cu decizie. Privire la casarea unor bunuri materiale lucrate, să le legat cu cântarea, statul și pentru ceva și privire la examinarea control de rând de iadul din teritoriul comunal. Iura identități la ora la urmă. Care au contract. Da. Deci voi știi eu. Nu, nu știu. Și contractul de ai. Tot ambiția așa slot. Deci, el ce e din contract. Iazurile noastre nu, conform legii prin piscicultură, nu într-un fondul piscicol. Dacă nu le introducem noi. Și atunci, pescuitul ăsta e lege mondială. Nu fondul piscicol. Și cere, avem și așa. Da, Cristina, o să-mi interesa Andrei. Ok, el ceva de la statistică mai are. El a fost statistică. Regizământul. Ceva scot, dar el nu mai găsit. Chestiunile s-au comunicat pe transmiterile online, eu completez, dar ce pot să nu completez, eu rămân de bugetul meu completare. Care de informații false la diferite persoane din stat, am gândit să fiu disciplinar. E că fiind căpat să fie niște nebunii, am fi un post cu ei. Centru comunitar. S-a constatat că din lipsa de finanțe, spre deosebire de celelalte 3 centri din raion, care au primit ajutor de la stat. Deci n-ai informații, auzi, vezi, că să nu întrebare, nu veridică informații. Și da să vezi prostit. Ceau. La sfârșitul ședinței, Dranca Mihaela a inițiat 3 cereri către Consiliul cu privire la rezilierea terenurilor agricole care au fost repartizate nelegitime. Păi judecata că trebuie legitim, nelegitim. Îți fac că nu țara lui țarane, te vrei mult bine și pune pe gazetă în informație. Și avem gazetă. Și păi mereu mai fiți bani și... Da, o vreau să mă eu caut de cărți, vă dăm. Eu și sunt zile, camerele de la el sau o stradă, nu înțeles că treaba, mă rog, răi, nu prostiți o răi la ședință. Trebuie să prostii cele cu legea. Este scrisoare de la Ministerul Culturii că certificat de urbanism în proiectare, unde sunt necesități în intervenție asupra solului, trebuie să dai informații la Ministerul Culturii, să nu găsați ceva acolo, ceva zăcăminte, ceva de istorie, petrol, Garbi. Întrebarea și efectivă. Până la sfârșitul ședinței spuneați, Tatiana, n-ați de lucruri, vrei să facă, da. Întrebare. Până la sfârșitul ședinței, Rodăgăl noiembrie, pe cheamă Rodica, Gheorgheț. Vreau să fac un concept. El, Rai, Sopa și Gheorgheț. Nu sunt bile imediat. La sfârșitul spuneți, nu merge. Atunci a fost Elena Gheorgheță. Concertul frumos, eu știu, dar și Elena care a spus, Elena Gheorgheță, e cu aceeași venică, cântă ce în dânsă. Sunt tare s-o vândut, dar concertul e frumos. Sunt bile imediat, mare bilet la noi?
La Grimgăuț, când am fost, am trecut la noi și cu următoare au fost la Grimgăuț, dar au fost, eu nu știu prin ce metode, au fost implicat și inspectoratul fiscal, au fost implicat și inspectoratul de poliție, erau toate inspectoratele sector, au fost atunci. Știu că să le e cu Măcar și în zi. Eu rămas și întrebare cu groapa veche. Pentru că cartă, dacă o gătește de bază, e sector privat, ori nu s-a făcut program. Eu că nu dăm gândurie, e cum gătește de bază ce trebuie. Eu am și-am mers pe tot, dar nu știu dacă mă uitam pe niște de bază. Ce nu sunt zvoare? Nu se lucrează. Nu, iese el, sunt și privat. Privat n-a făcut nimic, pentru că eu eram zis, nu ai făcut de... Și eu, altă pe ce nu cer de la cadastru. Să formula așa, sunt cei de scopul. Toți niște date, la noștri unii să știu cotac la lucru. Un chestionar era la România. Nu, un chestionar de cele care era la recențământ. În care țară era scris? Da, da. Care Rusia, care... Rămâie și trebuie dat de țară. Asta e un chestionar, până nu era programul comun de local local integrat, pe care am făcut noi proiectul sală, viață, este proiectul inovativ. Și programul se închide, la 31 decembrie se închide. Însă, nodul finanțat de alt program, de migrație. O să aleagă două de primarii care o să meargă cu finanțare și cu suport din partea lor. Iura, avertizează tractorește, nu trebuie, posibil trebuie. Noi am medic stat, care ar țări drumul cu uzurile, de mai devreme pe încerca să trage ultima brază pe partea carosară. Drumul este de masiv, o să țări. Nu regim comun. Motivul. Ninguém plecat, las că e un deceniu. Uite, după ce se m-a înregistrat în mobilizare, faci contract de operațiune pe 3 sectoare cu poliție. Biroul de întrebării, sau din apese pentru țipărești. Sau din afară, comisariat. Da, ceva așa. Doi și în garaj 3. 3 contracte să dar așa nu sunt în voie, nu mă voi care. Am așa. Dar de ocazii, statul ăsta nu e. Da, eu ăsta este. Să mă lași, lumea să dau pe faină, pe articol. N-am pus în Bolodașa la Ierosaș, că n-am, el nu spune. N-am dat să ne târziu. Nu vedeți, eu fac încă una. Am impresia că daci pe ăsta la nu e un băieț. Dar târziu s-a deja s-a făcut de stângi. La proiectare. Dar chiar cu gazul ne-am înțeles, da? Eu nu știu că au făcut pe ce dumnezeu. Ce v-a să spun? Să avem un festival și se numește Ola, în Casa Nouă, participat în zona asta. Puteam în viață, final, dar fotă, e de asta. Și la nouă network, a fost un turneu internațional la tine din asta. Participat în deja silvul la Cozădăi și știu că din acolo. La fotbal liceu la Cozădăi. Care să fac? Puteam Cotujeni, din Bieja, cred că. Bieja, Bileaus? Nu, la altul. Cotujeni și gimnaziu. Nu te liberi cineva?
Liderii, sunt atât în care lucrează. Nu răspunde, și asta are nu era de el. Care era la unul și. Dar nu l-am spus. Întrebările tale au rămas. Plăneață. Valentina nu știu din ce. Sunt 20 de filme. Noastră de Gavrilo. Eu la interogări la Consiliu, știi? Nu, cel comentar am știut că cum și cu o întrebare cu cerul de părinți, trebuie argumentat. Ca să are un om bun în râda. Când el apare pe poziție, nu a puțin îndreptat să spădă în prezumție. Deci, cântare să ne cântare, da. Dar e separat. Nu a fost clarificat. Pentru întrebarea a doua, care puteți comenta, cred că informații buget pentru anul 2014, la ce nu comunicat. Dar ești cu suma total, ești cum e conform. Da, exista. Conform statutul mai la noi buget de sanitatea. Și atunci ce de mieră, dar nu vreau mai țin în așa. Din mic spate, nu vrem cum a lucrează, dar să nu dă eu nu fac nimic. Și nu sunt interesante în mișcare de persoană. Se am informat, cu ei și o legătură cu bugetul. Se am complicat și cu complicat și restul să mă ghiți la Angele. Și nu știți la face scris cu rosul. Dar uși cu rosul complicat. Nu trebuie să arăt. Nu mai ziua cum ăla, nu. Vorbim de părere. Baterie posibil. Întrebări sunt? Da, întrebări. Eu spus să-mi pregătească alții din donații, nu mi-am înțeles că înseamnă că aici la concurs de 3 ani de 14, așa? Și cu soara de mier. Mai? Dar să mă vedem cât este. Nu, dar punem la preț, noi tot să facem prețul de piață și punem în alt ca să... Ei, ca donații, nu fac pe preț, nu mai facem. Nu facem prețul. Dacă ei o punem pe aici, nu iese cu telefon real, nu. Dacă nu alimentăm tot. Vreau să poate organizăm săptămâna asta, nu știu, cum vine, și să facem alea de ordine în primărie, întâmplări dezastru și vine iarna, vine feicu și să rămâne așa. Vreau să lăpsim coridorul și ferestrele șters, fiecare cabinetul lui și fac. Ferestrele mă uitam. Aici e din partea de plață de pe asta, din bioză, de pereteți chimici trebuiește. Apoi că fiecare își scrie și are nevoie în cabinet. Te duci la găduși, te începi să faci ștab și să ferești. Nu scrie, n-au Aici vine reuată. Derivicatoarea măcar să fac coridorul, nu. Acela e mic, mă miroasă, Dacă n-ați face mai, n-ați fac nici. Ce mă învățați? Ce să-i spui? Că sunt La scriu. de De ce nu învăț? Nu, trebuie să facem ordine. Trebuie și acum să... Fiecare cabinetul lui, Fiecare cabinetul. cine bine de ferește, eu vă spart la toți pachetele. Aveți schele în spate pachetele și voi le șteți și le spun înapoi. N-ar să vă să-i fie schele în afară. Este cu foarte lungă așa și Я тоже была звонила ко мне в музыке, Что вы зашли? Да что ж нет, ничего. Сейчас я разговариваю. Продовжуємо на коридор, то план, на жаль, здається, вертикальний скрин. Пожалуй, умруть самому вертикальний.
Eu raportul de retrai. Eu v-am spus, Nu, la el vin din afară ai fost. Tot așa e primăria, tot așa e proiectul. nu, spune că la capul lumea să venim de umjare din afară. Nu, din afară și-ai pus, făcut colorul. Destul de frumos arată de afară. Nu este o propunere, cine a fost la modelul alimentar la noi? Bă, nici când a trăit sunt cu procesare perforate. Pentru că din afară se vede imaginea, dar nu vede nimic în parte. Nu este efectiv pat feresc. Da, și așa. Și vedeți ce desen, ce fotografii trece, după este de feresc. Spune jos, spune client, Da, spune tricolor. Spune. tricolor. Dar nu știu dacă asta e. Eu nu știu, acum e din afară ai pus. Și-ai de sus și-ai pus roșu gard și albastru. În jos și în jos. Și nu se văd peretele, nu se... De sus, chiar ai prins de sus, dar fereastră lăsată, acolo unde e dragou de asta. Dar tot așa. Și la fereastră e pus în jos. Și jos e făcut așa cum el vine și ea e jos, ca și cum e legat. Frumos arată. E interesant. Deci că am mai vede din coridor de aici, înăuntru în coridor. Asta este problema. Și transporturile pe moment tot sunt cipească. Hai vedem ce. În moment că sunt. Da, dar de ce nu așa? Ce pot în fel? Deci pentru că să văd, așa am trecut, am trecut la mine. Ce să faci? Bine?